O delegație de polonezi din regiunea Rospșa, Polonia, au vizitat raionul Glodeni după ce au discutat cu autoritățile locale. Aceștia au avut o întâlnire de lucru cu autoritățile raionale, în cadrul căreia au discutat despre eventuale parteneriate, proiecte și cooperări între cele două administrații. Polonezii au rămas plăcut impresionați de ospitalitatea moldovenilor, dar și de deschiderea autorităților spre cooperare. 10 actori locali din sfera publică și privată din regiunea Rospșa au efectuat o vizită de studiu în raionul Glodeni pentru a vedea și discuta cu autoritățile locale și raionale despre eventuale proiecte ori parteneriate. Pe parcursul vizitei de studiu, reprezentanții din Polonia au luat parte la vizite unități școlare în care au derulat proiecte educaționale. Subiectul discuției de azi a fost impactul proiectelor culturale și educaționale, dar și necesitatea unor proiecte economice care ar putea favoriza apariția unor investiții, crearea unor noi locuri de muncă și necesitatea de a crea noi servicii de postproducere a producției agricole în Moldova, dar care ar putea fi realizată în Uniunea Europeană. Autoritățile raionale au subliniat importanța preluării experienței autorităților poloneze, care au reușit să acceadă la toate fondurile europene și să implementeze proiecte cu succes în țara lor, grație cărora Polonia s-a dezvoltat enorm. Noi am avut o discuție cu domnul Tsubala și în contextul aplicării, dar asta depinde de legislația Poloniei, legislația Uniunii Europene, cum pot să aplicăm împreună la proiecte europene. Polonia a fost programul lider care a fost aplicat. Și acum Uniunea Europeană o propune să o aplicăm și în spațiul parteneriatului estic. Și atunci, în contextul ăsta, noi putem să găsim o formulă de colaborare. Eu, de acum câte vizite am făcut în Polonia, am observat unde este realizat ceva serios, stă emblema că a fost realizat din fonduri europene. Dar asta nu înseamnă că trebuie să minimalizăm ceea ce a realizat poporul polonez, cu acceptat direcția de dezvoltare spre valorile europene, că au fost oameni disciplinați, s-au muncit foarte mult și au trecut printr-o perioadă foarte grea, în perioada asta de tranziție. Eu am spus din nenumărate ori, am fost în Polonia în 1994 și țin foarte minte bine ce nivel de trai era atunci în Polonia. Avem experiența Poloniei, avem experiența României, care vorbim aceeași limbă, practic, suntem același popor și am putea să evităm unele greșeli care le-au făcut și Polonia și România în cale spre Uniunea Europeană. Noi suntem tradiții foarte bune în prelucrarea solului și avem un pământ foarte roditor și agricultori foarte bine pregătiți. Problema noastră este că noi avem probleme cu prelucrarea producției agricole. Începem să penetrăm piețe noi. Puțin ați văzut problema cum strugurii din Moldova acum pleacă în Polonia. Autoritățile poloneze sunt gata să împărtășească din experiența lor și sunt gata să implice autoritățile din Glodeni în cadrul eventualelor proiecte ale Uniunii Europene la care vor accede. Do tej pory wozili, znaczy wymienialiśmy się z nową młodzieżą, w sensie utalentowaną muzycznie, a teraz musimy kiedyś zrobić turniej piłkarski. Z tego dopiero ruszyły, bo długo projekty szykowali, rozpisywali różne dokumenty, szykowali, a teraz już można je po nie sięgać. Nie spotkali, nie pojechali, to jest, no ta życzliwość jest bardzo dobra. Także ten, życzymy, żebyśmy razem za niedługo zrobili sobie jakiś fajny biznes, fajny projekt, żeby wam się udało, bo wam się po prostu należy. Ja już wiem, że toate afacerile de succes se încep greu. Dar pe urmă merg bine. Totodată au spus că vor ca relațiile dintre cele două regiuni să-și continue dezvoltarea și să continue pe direcția schimburi culturale și chiar și organizarea evenimentelor sportive împreună. Mă bucur și ne bucurăm întotdeauna când vedem Polonia implicându-se în Republica ce Moldova, pentru că, de fapt, împărtășim aceeași misiune în felul acesta. Suntem deschiși la orice colaborare care vizează susținerea administrației. Autoritățile au convenit stabilirea de rețele
pentru continuarea cooperării în cadrul programului proiectelor. Delegația a participat la activitățile dedicate hramului orașului Glodeni. Vizita de studiu are ca scop punerea în valoare a impactului proiectelor finanțate din fonduri europene.